Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor, la etalarea lunii octombrie. Etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. La mulți ani, scorpionilor născuți în luna octombrie. Vă pupăcesc, dragii mei, cu mare drag și să vi se îndeplinească dorințele, bineînțeles, și Doamne ajută să ne vedem cu bine de fiecare dată. Să auzim numai de bine. Această etalare, după cum știți, este generală și vorbim despre două cărți în plus pe care le vom interpreta ca fiind provocarea și surpriza lunii pentru voi. Energia voastră în această lună, 8 de bâte, o energie pozitivă, o energie de deschidere către comunicare, deschidere către un soi de aventură, de ce nu? Nu aventură sexuală, nu la asta vorbim, nu despre asta vorbim, aventură, nu știu, de expansiune, dacă vreți, da. Ambiție mai multă, poate aveți un obiectiv destul de ambițios și sunteți pregătiți să treceți la treabă, poate fi asta. Este cartea distanței, este cartea comunicării. Nu știu dacă neapărat vreunii dintre voi vreți să faceți nu știu, o călătorie în această perioadă. Poate fi și asta, de ce nu? Energia este de mișcare, de agitație, nu, de viteză, da? Situația, 10 de monede. Ok, 10 de monede este cartea stabilității, este cartea familiei, a materialului. Împăratul și 6 de monede, wow! Dragii mei, pare că pentru scorpioni se așează lucrurile. Și din punct de vedere al materialului și din punct de vedere al statutului, al stabilității, al autorității în familie și a unor rezultate pe care scorpionii le vor culege în această perioadă datorită eforturilor pe care le-au depus, bineînțeles. Avem imaginea siguranței personale, a statutului și a recompensei. Recompensei atât în bani cât și a recunoașterii. Foarte tare. E un soi de mândrie, vine să spun, personală, pe care o vei afișa probabil în această perioadă, pentru că lucrurile în sfârșit se așează, pentru că toate eforturile tale încep să dea rezultate acum, începând cu această lună octombrie. Pentru unii dintre voi poate fi echilibrarea unei relații cu tatăl sau cu o figură de autoritate. Figura de autoritate poate fi oricine, poate fi inclusiv femeie, nu neapărat să fie doar bărbat. Putem să vorbim despre un șef, o șefă, habar n-am, o prietenă mai autoritară, o persoană din familia ta, da? După cum am spus, tată, bunic, nu știu, mamă sau cineva cu o energie masculină destul de puternică. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre echilibrarea energiei masculine. Energia masculină știm foarte bine că este pe concret, este pe a face, este pe, nu știu, acumulare, de ce nu? Bărbatul vrea să, da? Energia masculină ne arată o imagine a bărbatului care este pe obiective, pe câștig, pe cum se spune, că mi este numai în spaniolă.
pe cucerire, da? De teritorii, cucerire de avuție, da? De bogăție și așa mai departe. Poate fi vorba despre echilibrarea sau, vi se spune, încercați să rămâneți în echilibru. Viața este despre obiective, de ce nu? Însă nu doar despre obiective. Viața este și despre altceva. Pe un taler al balanței avem banii și lucrurile materiale și, nu știu, supraviețuirea acestui corp, însă pe celălalt taler al balanței trebuie să existe și partea cealaltă, emoțională, spirituală și așa mai departe, ca și cum trebuie să voi să controlați, să fiți guvernatorul propriei vieți, însă nu doar din punctul ăsta de vedere, ci și din punctul celălalt al balanței. În partea ta conștientă, în mintea ta, ce ai tu aici, un 7 de spade. 7 de spade este cartea celui care își fură singur căciula. Da, care se sabotează, da? Se autosabotează. 5 de monede, wow! Și pași de cupe. Ok, pentru unii dintre voi, unde vă autosabotați este în ceea ce privește pe plan emoțional, vă autosabotați. Dacă pe plan material trăiți pe picior mare, da? Aveți toți boi în curte, da? Și toate, nu știu, conservele în beci, ca să nu zicem averi, da? Și alte bogății. Dacă pe plan material stai bine, pe plan emoțional ești praf. Praf nu. Praf rău, da? De ce? Pentru că tu nu-ți dai seama că singur îți furi căciula. Tu nu-ți dai seama că tu ești cel care ori se consideră victima, da? Din punct de vedere emoțional, victima tuturor. Toată lumea își bate joc de mine. Eu sunt o persoană inimoasă, nu știu, habar n-am, zi ce vrei, însă tot timpul eu sunt la care sufer. Dau tot cea mai bun și își bate lumea joc de mine. Ok. De acord cu tine. Nu zic că nu. Unde, când vorbim despre autosabotare din punct de vedere emoțional, în momentul în care lași, eu vreau să fac aici o paranteză. Cu toții știm că fiecare zodie în parte corespunde unui arhetip energetic. Arhetipul energetic al Scorpionului este cel de, mie îmi place să spun, viziune stați așa că iarăși mi invadează spaniola creierul. Infraroșu, nu știu dacă se spune așa pe românește. Nu, infraroșu nu-mi sună românește. Da, în fine, nu vine românește. Viziunea aia cum avea Superman, da? Ieșea din ochi așa laserul, da? Viziune de laser și viziune de scanare. Arhetipul Scorpionului este de a vedea în interiorul celorlalți, de a percepe din punct de vedere senzorial și emoțional tot ceea ce persoana respectivă transmite. Când ajungi tu să te autosabotezi în momentul în care vezi și știi că ai de-a face cu un excroc emoțional, de exemplu, sau vezi anumite mișmașuri și ascunzișuri care îți dau de înțeles că nu este o persoană de încredere și tu încă rămâi acolo lângă el, pentru că, vezi, Doamne, tu poate de multe ori n-ai încredere în intuiția ta. Ar trebui să ai, pentru că de-aia te numești scanator de suflete, arhetipal vorbind. Și ajungi să stai să trăiești lângă o persoană care te umilește, lângă o persoană care te
își bate joc de tine pe față și tu știi, și tu stai acolo ca o victimă sau ca un mierușel la tăiere. Din punct de vedere al structurii tale, hai să spunem așa, în afara casei, în afara ceea ce este emoțional, pe plan material, ești ca un stâlp în care nimeni nu ar crede vreodată că tu ești ăsta. Și aici e unde pe mine mă apucă nervii când vorbesc despre anumite persoane, sau nu neapărat despre persoane în cazul vostru, ci în general despre omul din orice zodie, nu mă interesează, care ajunge să fie, ajunge să aleagă conștient să stea lângă mincinos, să stea lângă cel care îl calcă pe cap, și nu înțeleg unde este conștiința umană într-o persoană care acceptă să fie călcată pe cap de altă persoană. Nu mai vorbesc despre Scorpion. Scorpionul deja este strigător la cer, îmi pare rău să vă spun asta direct în față, însă treziți-vă odată, pentru că e strigător la cer ca Scorpionul să arate așa, în halul ăsta, pe poziția asta de autoritate în exterior și pe interior, să-și bată joc sau să lase pe altul să-și bată joc de el sau el să-și bată joc de propria persoană. Este inuman ceea ce faceți, este problema voastră, însă faceți ceva, reparați-o, treziți-vă odată și echilibrați-vă, da? Și ridicați-vă la nivelul de autoritate pe care voi o arătați. În subconștient, roata norocului te învârți într-un mare cerc. Hai să vedem. Bași de spade și familia. Ce treabă are familia ta în așa ceva? Ce treabă are familia ta pentru că ai ieșit de 2 ori? Poate nu e vorba despre familie, familie ca membri ai familiei, adică mama, tata, nu, poate n-are nicio legătură. Are legătură probabil cu, nu știu, când vorbim despre familie, poate e vorba despre copii, poate e vorba despre, nu știu, da, pentru cei care aveți o căsnicie. E vorba despre căsnicia voastră. Vă învârtiți în cerc în căsnicia voastră, stați tot timpul în gardă că stați cu animalul lângă voi, habar n-am, și tot stați în acea relație, doar pentru că vă dă un confort material. Atenție, poate să fie asta. Dar este foarte personală această etalare, nu e vorba despre pur și simplu confort material. Da, pentru unii dintre voi poate să fie. Stau aici lângă pârlitul ăsta că, sau mă rog, mincinos, infidel, habar n-am, pentru că îmi oferă o siguranță, domne. Un statut, nu știu. Copiii sunt și ei bine, adică mă refer bine, nu le lipsește nimic aici, e o chestie de mentalitate ciudată. Pentru cei care sunteți într-o relație, da? Dar este cumva în detrimentul vostru acceptarea acestui pact. Pentru binele copiilor stau aici. Pentru că aici, în subconștiente, ca și cum tu tot cauți de, cel puțin 1 an de zile, cauți niște soluții la situația în care te afli. Încă n-ai dat de ele. De ce? Pentru că te tot împiedici, că te tot sabotezi, despre asta vorbim, da? Sabotarea are legătură cu asta, cu familia și cu învârteala în cerc. Vedem prezența familiei, da? Ideea este că s-a implementat în subconștientul vostru cercetarea asta de soluții, care o fi cea mai bună soluție, dar s-a implementat, nu cunosc răspunsul, nu știu care e cea mai bună soluție. Da? Da. Pentru cei singuri,
aș spune că această fațetă de autoritate pe care tu o dai, a statutului pe care l-ai, pentru că pare că ești super ok aici, pe un tron, poate ești șef sau ești un coordonator sau ești un director sau ești habar n-am, da? Ești ceva la nivel material, din punct de vedere material, ești o figură de autoritate, ca să ne înțelegem, însă la nivel emoțional ești praf, ori ești, tu te sabotezi pentru că încă plângi după nemernicul sau nemernica care ți-a călcat sufletul în picioare, care te-a lăsat, te-a părăsit, și-a bătut joc de sufletul tău, da? Și continui să cauți motive de a nu intra în altă relație, continui să cauți motive de a fi foarte în gardă și foarte vigilent de când și-a bătut joc de tine respectivul personaj. Și atunci e ca și cum fericirea sau o altă presupusă relație pentru tine e ceva efemer. Îmi vine, uite așa mesajul, uite, nici cred că n-am folosit în viața mea cuvântul efemer de când fac etalări. Da? Dar pentru că tu ai implantat credința că n-ai cum să mai fi fericit în vecii vecilor. Cine face, trebuie să desfacă ceea ce a făcut. Când tu ți-ai făcut-o cu mâna ta, într-un fel sau altul, și încă păstrezi memoria nemernicei persoane care și-a bătut joc de tine și nu ieși din roată, îți autosabotezi sau îți sabotezi viitorul emoțional alături de o altă persoană care, într-adevăr, te poate face fericit, cu adevărat, să nu fie un nemernic. Țin să precizez că există o persoană deja în viața unora dintre voi, o persoană care are toate, cum spun, nu că are toate șansele să te facă fericit, că în viața asta nimeni nu te face fericit. Sau nu te face complet fericit. Fericirea înseamnă fiecare dintre noi venim cu intenția să construim ceva fericit. Nu vine doar ălălaltul cu 100% și tu nu trebuie să pui 0% sau invers. Nu, aici e 50-50. Da. Există acea persoană. De ce o ignori? O umilești tu, o faci să se simtă mai puțin. Atenție, poate fi pentru unii dintre voi, pentru unii dintre cei singuri, poate fi. Tu îți umilești anumite persoane care intră în viața ta, în special pe asta care există în momentul de față, pentru că aici nu e de rangul tău, domne, nu e de nasul tău, e un nei ca nimeni ăsta, da? E un nei ca nimeni care are un potențial imens, îmi vine să spun. Poate pentru unii dintre voi n-a apărut încă. Fiți atenți în această perioadă, pentru că poate n-a apărut. Dar nu-l mai pune pe cântar să zici, păi nu mă, că ăsta e un părlit, ce, la nivelul meu, că eu am milioane de euro și sunt șef de director aici, păi da, eu mă uit la mucosul ăsta care n-are nici, nu știu, habar n-am. Da, puncte, ca să nu mai zic alte prostii, că debitează mintea multe prostii și mie. Așa că echilibrează-ți un pic energia masculină despre care vorbeam la început și nu-ți bate tu joc de persoanele inocente din punct de vedere sufletesc, care au un mare potențial lângă care există un mare potențial, corectez, să trăiești sau să cunoști adevărata fericire și împlinire sufletească. Da? Mare atenție, unii dintre voi vă bateți joc de persoane doar pentru că vă credeți voi pe un
piedestal de superioritate, ceea ce mi se pare cea mai mare nesimțire care s-a putut implementa în anumite persoane. În trecut avem 3 de bâte, da, hai să vedem ce e cu el. 9 de spade și regina de monede. În trecut aș spune că te-ai preocupat foarte tare de un drum pe care îl pornisei, un drum diferit pe care îl pornisei. Ți-ai bătut foarte tare capul, poate din punct de vedere financiar, alții dintre voi poate că v-ați tot căit aici, că ați fost prea generoși. Dar aici e vorba despre ceva foarte puțin personal, îmi vine să spun. E ca și cum v-ați bătut capul pentru altceva în loc să vă bateți capul pentru ce se întâmpla în realitate. Vă băteați capul cu alte planuri de viitor, cu alte probleme poate ale altora, nici de cum ale voastre. Un soi de pierdere de timp simt aici pentru unii dintre voi. Da? Nu ați fost centrați. Erați între două lumi, prezent, viitor, eu, ceilalți sau ceilalți mai mult decât să mă centrez pe mine. O chestie ciudată aici. Sau poate te-ai centrat, după cum am zis, doar pe planul material și nici de cum cu ceea ce nu te lăsa să dormi noaptea, da? Poate aceste sentimente sau aceste probleme emoționale care încă există în unii dintre voi. În viitor, magicianul, următoarele 3 luni de zile. Hai să vedem cu ce vine domnul magician aici. Nouă de cupe și eremitul. Magicianul înseamnă un nou început. Este numărul 1 din tarot, da? Înseamnă potențial, înseamnă încredere personală, înseamnă am aș în mânecă sau am toți ași în mânecă, pot să manifest altceva în viața mea, poate însemna manifestare, materializare. La nivel personal, magicianul este energia puterii personale, dar este și un soi de putere personală, gen eu îmi cunosc potențialul, știu, îmi cunosc toți așii din mânecă și Scorpionul este una dintre persoanele, spunem așa, care își cunosc atât puterea cât și, cum se spune, sensibilitatea într-un fel sau altul, dar sunt și persoanele care știu să jongleze foarte bine cu toate elementele. De-aia vorbim de putere personală. Și Scorpionul este singura energie care este capabilă să jongleze ca un magician cu aceste energii. Cu cele 4 energii. Foc, apă, pământ și aer. Da? Acum, în următoarele 3 luni de zile, la nivel personal, după cum am spus, poate fi vorba despre jonglarea cu aceste energii pentru a rezolva, pentru a găsi soluția, eremitul întotdeauna caută soluția, de a mă pune pe picioare din punct de vedere emoțional. Este foarte ok să jonglezi cu toți așii din mânecă pentru a putea manipula energiile într-atât încât să te faci bine din punct de vedere emoțional. Este extrem de ok așa. Nu vorbim de manipularea celorlalți, nu vorbim de, nu știu, ai juca pe degete, nu vorbim despre asta. Vorbim despre într-un mod foarte natural și matur. Sunt conștient că am bube în suflet, domne, și trebuie să le rezolv.
Din punct de vedere al materializării, poți materializa în următoarele 3 luni de zile ceva ce tu cauți de mult și vei fi foarte mândru de tine și vei fi foarte, hai să spun, satisfăcut din punct de vedere emoțional. Pentru că e ca și cum, domne, am făcut-o, o fac conștient și o fac cu mâna mea, eu mi-am dorit dintotdeauna să ajung nu știu unde, mi-am dorit să materializez nu știu ce, uite, o casă, o mașină, habar n-am. Și vei reuși. Începând cu luna octombrie, până la sfârșitul anului vei reuși. Provocarea. 3 de spade. Provocarea este tot din punct de vedere al emoțiilor sau a durerilor, da? A trădărilor, a sufletului ăsta care încă sângerează. Hai să vedem ce-i cu el. Se repetă, bai, m-a spart. Da. Și 7 de cupe. Hei! Ești provocat să te trezești din somn odată pentru că unii dintre voi ziceți, cine mă, stau eu să mai plâng după prostul ăla sau după proasta aia sau după... nu stau eu să mai îmi bat capul că, vezi, Doamne, mi-a făcut rău sau invers. Cine mă, eu sunt ăla care fac rău, eu sunt ăla care își bate joc de celălalt sau așa, da? Pentru cei care sunteți aici pe nivelul ăsta de... nu se ridică nimeni la rangul meu, la înălțimea mea, să-l primesc în viața mea și-l umilesc sau îmi bat joc de el. Aici vorba despre trezește-te din visul iluzoriu pe care ți l-ai făcut, în care cei care sunteți victime și vă autosabotați din punct de vedere emoțional, sunteți victimele propriei povești pe care vă spuneți, o poveste iluzorie. Faptul că te-ai vindecat, faptul că ești foarte bine cu tine, că n-ai niciun fel de ranchiună, n-ai niciun fel de Scorpion, dragă Scorpion, uite-te în ochii mei, zace în tine adânc, vrei sau nu să recunoști problema ta? În Scorpion se instalează, odată cu trădarea, umilința și durerea, se instalează dorința nebună de răzbunare. Deci, insist, uite-te în ochii mei și scrie-mi în comentarii, nu e adevărat. Niciodată n-am avut intenția să mă răzbun. Te rog să o faci. Dar după aia, ieși din minciuna asta care mi-o spui și mie și ție, în primul rând te minți pe tine, nu pe mine, ieși din minciuna aia și privește-ți cu adevărat, ești provocat să-ți privești cu adevărat acea rană care încă sângerează și să accepti că doare ca dracu încă și că trebuie neapărat să ieși de acolo și să mergi să cauți vindecare, nu răzbunare. Ok? Iar cei care vă credeți buricul pământului și voi nu faceți rău, da? Și n-ați omorât o muscă în viața voastră, însă, vedem aici ce am zis mai devreme, ieșiți din iluzia perfecțiunii, nu e adevărat, eu niciodată n-am făcut rău nimănui, priviți-vă mai adânc sau priviți persoanele, victimele din spatele vostru, cadavrele pe care le-ați lăsat în urma voastră, persoanele rănite care suferă din cauza voastră. Priviți-le, treziți-vă din visul ăsta telenovelic că voi sunteți inocenți. Da? Vorbim despre două categorii diferite de scorpioni. Cei care nu vă regăsiți aici, nu începeți să dați cu pietre, că oricum vă blochezi instantaneu. Deci cel care nu are o limită în care să recunoască față de el, că nu trebuie să-mi zică mie, da, Doamnă, ai dreptate. Mă interesează pe mine dacă am dreptate sau nu. Eu spun ceea ce văd. Da? Ideea este tu trezește-te din visul ăsta telenovelic. Trecem mai departe. Surpriza. Mama răniților, încă o dată. Hai să vedem.
8 de uite, ok, se repetă cărțile. Și Marele Preot. Pentru unii dintre voi, poate că surpriza sau cheia tuturor acestor multe explicații pe care le-am dat stă într-o persoană din familia ta. Cineva cu care tu trebuie să ai neapărat o conversație care să te facă să devii realist, să devii persoana cu picioarele pe pământ și persoana încrezătoare care are sprijinul familiei, pentru că comunică, domne, pentru că deschide gura și spune: nu mai pot să stau lângă nemernicul ăsta. De exemplu, în cazul în care aici vorbim despre acest aspect. Nu mai pot să, exact cum aici în prima parte a etalării am spus că există posibilitatea ca unii dintre voi să vă împăcați sau să ajungeți la un consens sau la, nu știu, o persoană din viața voastră, o persoană din familia voastră vă echilibrează sau vă ajută să vă echilibrați sau vă echilibrați voi relația cu această persoană, același lucru, aceeași imagine vedem și aici. Prin comunicare, o persoană din familia mea, Marele Preot, da, mă ajută să mă pun din nou cu picioarele pe pământ și să cred că am sprijinul familiei, am pe cine să mă bazez. Da. Ca să ies de acolo. Am pe cine să mă bazez ca să nu mă mai autosabotez. Am pe cine să mă bazez că îmi spune adevărul în față că sunt un nemernic și îmi bat joc și las victime în jurul meu. Deci e vorba despre, ok, mă deschid aici, deschide-te, da? Caută conversații cu acea persoană din familia ta care să te pună cu picioarele pe pământ, să te împământeze din nou, da? Concluzia, 7 de monede. Doi de cupe și pași de monede. Concluzia este, îmi vine să spun în primul rând pentru unii dintre voi, răbdare. Răbdare. Trebuie să aveți răbdare cu voi. Însă nu să am răbdare să stau pe degeaba. În 7 de monede nu vedem o persoană care stă degeaba aici, dar într-adevăr își privește această plantă pentru că a plantat semințele, a crescut planta, da, începe să dea roade și vine și, bineînțeles, ca să înceapă o plantă să dea roade, trebuie a avut grijă de ea. Trebuie udată investiția, da? Există cuvântul cheie investiție în 7 de monede care ne spune udă planta aia, n-ai cum doar să pui sămânța în pământ și să pretinzi să-ți iasă de acolo un copac plin cu bunătăți dacă tu nu-i pui o picătură de apă acelei plante, da? Răbdarea nu înseamnă a sta pe loc, răbdarea înseamnă să știu când este nevoie să ud, nu înseamnă doar stau și aștept să mi se îndeplinească poruncile sau să mi se îndeplinească nevoile, ci investesc la rândul meu. Ca să pot să coleg o recoltă bogată, trebuie să fac eforturi și eu. Cum? Cu răbdare, cu, nu știu, cu analiză, cu contemplarea situației și așa mai departe. Să știu când e cel mai bine să ud planta aia, când e cel mai bine să o tai dacă are nevoie și așa mai departe. Da? Ce imagine avem aici a unei relații, a unei persoane? Este un soi de prim pas cu răbdare, răbdare și analiză, un soi de prim pas către celălalt, dar nu către celălalt pentru a-l servi. Aici e vorba despre, depinde de caz, de la caz la caz, pentru că dacă tu ești într-o relație cu o persoană nesimțită care își bate joc de tine, n-ai, domne, cu ce cadouri să vii tu și să zici: dragul meu, ți-am preparat mâncarea ta preferată pentru că m-ai bătut ieri și uite, am vrut să-ți mulțumesc, da? Ca să fim coerenți, da? Dacă tu stai lângă un nemernic, o nemernică care își bate joc de tine, n-ai ce să fii tu ăla care vii cu un cadou. Aici vorba despre, ok, doamne, investiția, cum pot eu să investesc
în relația asta. Să văd, să mă împământez, cum am zis, da? Pași de monede aici, avem împământarea cu regina de monede, pași de monede, văd că toate intențiile mele de investiție nu dau roade, nu există egalitate între noi, nu există aceeași dorință de a munci în această relație, de a investi în această relație. Văd, mă trezesc și fac o alegere, da? Pentru cei care, voi sunteți cei care vă bateți joc de partenerul de viață, că poate exista și varianta asta, voi sunteți șeful în casă care dați cu pumnul în masă, dragii mei, începe să fiți mai atenți la partenerul de viață, începe să investiți, fiți atenți la detalii de-astea în care persoana iubită, dacă face gesturi pentru tine, întoarce gesturile și tu nu sta așa ca șeful, doar să zici, nevasta, dă-mi o bere. Mamă, ce aș rupe capul ăsta care ar face așa ceva dacă ar fi lângă mine. Da, cam asta e ideea, dragii mei. Iar pentru cei singuri, investiți, dragii mei, pentru că există o persoană, am zis, ori există deja pentru unii dintre voi, ori urmează să apară în această perioadă, o persoană care merită să investiți în relație cu ea. Merită. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!